Ești în căutarea unui blat care să îmbine perfect designul modern și durabilitatea? Blaturile compact sunt soluția ideală pentru orice spațiu. Cum putem folosi blaturile compact? Sunt rezistente la zgârieturi, lovitură și uzură. Durabilitate ridicată. Sunt rezistente la umezeală, perfect pentru blaturile pentru bucătărie și mobilierul din baie. La fel putem folosi în spațiile comerciale, cum ar fi spațiile Horeca, laboratoare sau magazine. La fel putem folosi și pentru mobilierul din baie, cum ar fi fasadele sau polițe de tip deschis. La fel, blaturile compact au o varietate foarte mare de texturi, culori și design. Blaturile compact sunt de tip lucios sau mat. Este o varietate foarte mare de culori pentru blaturile compact, cum ar fi unitone sau cu texturi lemnoase sau poate chiar și cu textură de beton. Diferența între aceste două blaturi este